În minutele următoare vă invităm să ascultați una dintre numeroasele teme biblice susținute de învățătorul Derek Prince de-a lungul vieții sale. El a scris peste 50 de cărți, dintre care multe au fost traduse și publicate în peste 100 de limbi, iar în cei 60 de ani de slujire în întreaga lume a ajuns să influențeze viața și slujirea multor credincioși. Duhul și Cuvântul. Duhul Sfânt face pentru noi ceea ce nicio altă putere nu poate face. Mai exact, El este sursa puterii, dragostei și chibzuinței. Pavel îi spune lui Timotei, căci Dumnezeu nu ne-a dat un duh de frică, ci de putere, de dragoste și de chibzuință. Dumnezeu ne-a spus prin profetul Zaharia că nu există altă putere, nicio altă persoană, nicio altă influență care ar putea produce în noi rezultatele pe care le dorește Dumnezeu. El a spus în Zaharia, capitolul 4, versetul 6, lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. El este Domnul oștirilor. El are toată puterea și tăria. Dar în relația cu noi, El nu își folosește puterea și tăria, pentru că nu produc rezultatele pe care și le dorește. Ele pot fi realizate doar de către Duhul Sfânt prin lucrarea sa din inimile și în viețile noastre, care ne schimbă și ne face asemenea cu Domnul Isus Hristos. Astăzi vreau să vorbesc despre relația dintre Cuvântul lui Dumnezeu și Duhul Sfânt. Primul lucru pe care trebuie să-l spun este că există întotdeauna o armonie perfectă între Duh și Cuvânt. Nu sunt niciodată în dezacord. Există o apropiere totală și o armonie completă între ei. Ne vom uita în primul rând la un exemplu din creație. În Psalmul 33 cu 6, psalmistul spune: cerurile au fost făcute prin cuvântul Domnului și toată oștirea lor prin suflarea gurii Lui. Acolo unde traducerea spune suflare, de fapt cuvântul în ebraică este Duh. Cerurile au fost făcute prin cuvântul Domnului și toată oștirea lor prin Duhul gurii Lui. Deci întreaga creație a apărut inițial prin lucrarea a două persoane, cuvântul Domnului și Duhul Domnului. Este important să vedem că ei au acționat împreună în armonie perfectă. Niciunul nu a acționat fără celălalt. Acest lucru este valabil și astăzi în viața noastră. Rezultatele lui Dumnezeu sunt obținute în noi prin cuvântul și Duhul Său care lucrează împreună. Dacă ne întoarcem la relatarea creației din Geneza, capitolul 1, versetele 2 și 3, găsim următoarele. Pământul era pustiu și gol. Peste fața adâncului de ape era întuneric și Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. Vedem că Duhul lui Dumnezeu se mișca precum un porumbel pe deasupra apelor întunecate. Este interesant că prima persoană a dumnezeirii menționată în Scriptură este Duhul Sfânt. Dumnezeu a zis, să fie lumină și a fost lumină. În versetul acesta vedem cum cuvântul lui Dumnezeu intră în acțiune. Dumnezeu a rostit cuvântul lumină și lumina a apărut. Dar nu s-a întâmplat fără Duhul lui Dumnezeu. În primul rând, Duhul lui Dumnezeu s-a mișcat. A pregătit calea pentru cuvântul lui Dumnezeu. Apoi cuvântul s-a unit cu Duhul și împreună au realizat creația. Este important să înțelegem acest lucru, deoarece tot așa lucrează Dumnezeu și în viața noastră, prin cuvântul și Duhul Său care lucrează în armonie. Niciodată nu acționează unul fără celălalt.
Vreau să spun două lucruri despre rolul Duhului Sfânt în ce privește învățarea cuvântului lui Dumnezeu. Duhul Sfânt este atât autorul cât și cel care explică cuvântul lui Dumnezeu. Nu este doar autorul, ci și exegetul. În primul rând, hai să privim la rolul său de autor. În 2 Timotei, capitolul 3, versetul 16, Pavel spune: toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire. Expresia tradusă inspirată de Dumnezeu înseamnă literalmente insuflată de Dumnezeu. Este un singur cuvânt, iar cuvântul insuflat este legat de cuvântul Duh. Duhul este în limba greacă pneuma, iar insuflat este pneustas. Au aceeași rădăcină. Aceasta ne spune că Duhul Sfânt a fost autorul întregii Scripturi. Indiferent cine a fost scriitorul uman, Duhul Sfânt a fost cel care a dat cuvântul, care a inspirat scriitorul, astfel încât autoritatea care stă la baza Scripturii este cea a autorului, iar autorul este Duhul Sfânt. Petru menționează acest aspect în 2 Petru, capitolul 1, versetul 20 și 21, când spune: fiindcă mai întâi de toate, să știți că nicio prorocie din Scriptură nu se tălcuiește singură, nicio prorocie n-a fost adusă prin voia omului, ci oamenii au vorbit de la Dumnezeu mânați de Duhul Sfânt. Aici vedem din nou că profeția, revelația profetică a Scripturii, a venit prin Duhul Sfânt. Nu a fost niciodată doar un produs al minții, gândirii sau judecății omenești, ci la baza ei se află întotdeauna puterea și inspirația Duhului Sfânt. Hai să privim la unul dintre rolurile Duhului Sfânt, acela de a explica Scriptura. Putem citi din nou aceleași cuvinte ale lui Petru în 2 Petru, capitolul 1, versetul 20, unde spune: fiindcă mai întâi de toate, să știți că nicio prorocie din Scriptură nu se tălcuiește singură. Nimeni dintre noi nu se poate apropia de Scriptură și să spună: ei bine, așa am înțeles-o, așa o interpretez. Există un singur interpret autorizat și acesta este însuși autorul. Cât de minunată este purtarea de grijă a lui Dumnezeu, încât ne-a dat autorul ca interpret. Deci nimeni dintre noi nu poate lua un verset și să își aleagă propria interpretare sau să-l explice prin propria-i judecată. Singura interpretare valabilă a Scripturii este aceea care vine de la Duhul Sfânt. Iisus a vorbit despre Duhul Sfânt ca mesager al Scripturii în Ioan, capitolul 14, versetul 26. Dar mângâietorul, adică Duhul Sfânt pe care îl va trimite Tatăl în numele meu, vă va învăța toate lucrurile și vă va aduce aminte tot ce v-am spus eu. El este autorul și învățătorul Scripturii. Ioan, capitolul 16, versetul 13. Când va veni mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. Pe măsură ce ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu, depindem întotdeauna de Duhul Sfânt pentru a ne călăuzi, pentru a ne învăța și a ne conduce în tot adevărul. Trebuie să avem mereu în vedere că Duhul Sfânt, fiind autorul Scripturii, El nu se contrazice niciodată. El niciodată nu ne conduce și nu ne învață nimic contrar cu cuvântul pe care El însuși l-a dat. Doresc să-ți ofer imaginea unui pian și a unui pianist. Pianul reprezintă Biblia. Un pian are un număr fix de note, un număr de clape albe și tot atâtea clape negre. Are o claviatură. Într-un fel, este un produs complet finit. E ca o Biblie. Ea are un număr de cărți, un număr de capitole, versete și autori. O poți apuca și ține în mână. Pianul nu este bun de unul singur,
nu produce nimic. Pentru a beneficia de scopul pentru care a fost creat, avem nevoie de un pianist. Și dacă avem un pianist adevărat, nu există limite la ceea ce poate face cu pianul. El nu se limitează la 10 sau 1000 de piese muzicale. Muzica ce poate fi produsă de acel instrument muzical finit este infinită. La fel este și cu cuvântul lui Dumnezeu. Nu există nici o limită la ceea ce poate produce Duhul Sfânt atunci când îi permitem să cânte la pian. Dar când încercăm să cântăm singuri, rezultatul este îngrozitor. Sună fals, fără armonie. Doar Duhul Sfânt ar trebui să aibă voie să cânte la pianul cuvântului lui Dumnezeu. Încă un lucru despre Duh și cuvânt. Cuvântul este oglinda Duhului. 2 Corinteni, capitolul 3, versetul 17 și 18. Căci Domnul este Duhul și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava Domnului și suntem schimbați în același chip al Lui, din slavă în slavă prin Duhul Domnului. În epistola sa, apostolul Iacov ne spune foarte clar că una dintre funcțiile cuvântului lui Dumnezeu este cea de oglindă, care nu ne dezvăluie aspectul nostru exterior, ci natura și ființa lăuntrică. Pavel folosește aceeași figură de stil și spune: când privim în oglinda Duhului Sfânt și vedem cum suntem cu adevărat în interior, Duhul Sfânt lucrează în noi ca să ne transforme în ceea ce ar trebui să fim, așa cum arată Scriptura. Duhul Sfânt ne oferă o imagine despre noi înșine, diferită de imaginea noastră. Ne dă imaginea a ceea ce suntem în Hristos. Pe măsură ce continuăm să privim la acea imagine, Duhul Sfânt ne transformă în ceea ce vedem înaintea ochilor. Cuvântul lui Dumnezeu și Duhul sunt vitali, deoarece atunci când nu avem oglinda, Duhul nu lucrează. El nu ne transformă decât atunci când privim în oglinda cuvântului lui Dumnezeu. Odată ce ne îndepărtăm de cuvânt, Duhul Sfânt nu mai lucrează. Dar partea bună e că Pavel ne spune că suntem schimbați din slavă în slavă. Duhul Sfânt ne conduce către o revelație progresivă cu privire la cine suntem în Hristos. Proiectul de față face parte din programul radio lansat de către Derek Prince în anul 1979. Apariția acestor învățături în limba română a fost realizată de către Asociația Resurse Creștine cu ajutorul și sprijinul lucrării Derek Prince Ministries România.